chiar așa de aia, hello guys, today we are going to... Bun. Atât am vrut să aud. Stai să-mi scot carnețelul pentru faze. Deja... Alo? Auzi, Alo. Rareș? Da, Vlad, ce vrei? De Ce mai te vrei? fac cu testele alea de COVID, gen când le fac? Când spun eu. Dimineața. Fii atent, bagă Coca-Cola în ele și o să-ți iasă 2 linii. Știi ce de făcut? Te rog eu înainte de teza la mate, te implor. Dă un mesaj, doamna, suntem compromiși. And modern problems require modern solutions. Mi-ai făcut rol special. Mie nu mi-ai făcut rol special. Dă-te în căcat. E simplu. Exact. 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 Isabela, de ce te dai pe mut? Vorbește cu alt băiat în același timp ce vorbește cu tine. Bun. Oh, you played yourself. Bă, jocosul și se aude jocul. Hai că dai pe browser în Discord cu celălalt nume, cu Discord Kitten. Oh, aoleu. Brajul se calcă cu stânga și femeia cu dreapta. Aproxim. Știi că nu încurajez de asta. Nu încurajez de asta. Femeia se calcă cu stânga, că n-are niciun drept. Bine pe gând. Nu, butelia se umple cu gaz și femeia cu pom. Hai vechi, pe aia o făceam prin a 5-a. Mă băteam cu maică. Oh my god. Și Denis se dispera rău. Cum s-a întâmplat asta? Now here's Curry. Oh my god. Bill Sarge, the homie as he was known in Philly. A Bam. break. Here come the Suns. Oh my god. Defensive play to disrupt the. It's scored by Curry.